25 din 23 octombrie 2015, ediția numărul primar. În consultarea codicii de prezență rezultă că sunt prezenți toți consilierii. Da? Da? Ședința, fiind prezentă majoritatea, fiind prezenți toți consilierii, ședința este legală și... Da, este doamna Mănicuță care vine imediat, din câte știu eu. Mai sunt și alții? Nu, din câte știu eu. Vedeți? Rog pe domnul primar să prezinte proiectul ordinii de zi. Figurează de asemenea proiect de hotărâre privind modificarea Consiliului Local 40/10/12/2014, care viza aprobarea modelului taxelor locale pentru anul 2015, inițiatorul semnată. La punctul al șaselea, un proiect de hotărâre cu privire la aprobarea planului de ocupare a funcțiilor publice pentru funcționare publică din aparatul specializat al primarului Comunei Buzău de Bacău pentru anul 2015. Acest plan de ocupare a funcțiilor publice, inițiator subsemnat. Punctul al șaptelea, ultimul, înseamnă ca de obicei solicitarea adresată consiliului local. Dumneavoastră nu luați cunoștință de întreaga documentație aferentă ședinței de astăzi. Sunteți în măsură să hotărâți cine este pentru ordinea de zi anunțată. Mulțumesc. Dorim ca votarea domnului Grigore de zi cu unanimitate. Urmează să stabilim președintele de ședință. Am înțeles că va continua președinția domnului Aurel Stoica. Felicite. Te rog să preia conducerea ședinței. Vă mulțumesc, domnule primar. Ați luat cuvântul domnului secretar. Da. Ați avut numai cu procesul verbal în ședința anterioară. Dacă pe marginea acestui proces verbal sunt de făcut completări. Dacă nu, supunem la vot. Cine este pentru? Mulțumesc, în unanimitate, procesul verbal încheiat în ședința din luna anterioară a fost aprobat. Mulțumesc, poftiți. Vă mulțumesc, domnul secretar. Vom trece la ordinea de zi, primul punct al ordinii de zi, proiect de hotărâre privind aprobarea execuției bugetului Unității Administrative Teritoriale Bogdănești, județul Bacău, pe trimestrul 3/2015, inițiator domnul primar. Dau cuvântul domnului primar. Este un proiect de hotărâre cu care temeiul legislației de voie nu intervenție la trei luni, sunt obligat ca ordonator de decret ca să prezinte ședința publică. Întâmplător, locația este de asemenea publică, nu e spațiu la asta. E evident că
mai bine să avem o asistență relevantă în comunitate. Probabil sunt motive plauzite pentru prezență mai slabă. Investițiile. Avem
investiția principală în care poate beneficia de alocări de aproximativ în final de an. Asta se va putea lucra de vreo 10 miliarde proiecte de modernizare a drumurilor. Aici, timpul de realizare a cheltuielor este undeva în jur de 31 de valori procentuale. Probabil el o să apropie de o cotă firească în momentul când se vor realiza ultimele secvențe de modernizare a drumurilor, atât a tronsoanelor din strada peste Vale, cât și de la Filipești. Pentru că ultima secvență de realizare înseamnă efectiv asfaltarea, care implică costurile cele mai mari. Din punctul meu de vedere, este o bună realizare. Asta o demonstrează și valorile pe care le-am prezentat, atât de partea de venituri, mai rămâne să se realizeze conform așteptărilor a noastră, a tuturor, pe partea de cheltuieli. Momentul de bilanță, evident, va fi luna decembrie. Deocamdată atât. Dacă o să mai fie nevoie de informații, împreună cu doamna contabilă, o să vă stăm la dispoziție. Pot să îmânez documentația Comisiei Economice, probabil. Pentru pactul pe 2015.
Inițiator, domnul primar. Vă dau cuvântul, domnule primar. În ordinea de zi, care am dat-o tot votat-o deja, m-am uitat din nou și cred că trebuie să privim într-o manieră de legătură. Există o evidentă coroborare între trei proiecte de hotărâre. Avem rectificarea anunțată. Avem o modificare a investiției. Asta înseamnă că avem și un proiect de investiții. Pentru că a fost anunțat ca ordine în activitatea dumneavoastră pentru deliberare, evident că o să dau urmare și o să prezint punctul de vedere în legătură cu rectificarea. Rectificare facem deseori. Uneori facem și rectificări negative, dar de cele mai multe ori, mai ales pe parcursul anului bugetar care se apropie de final, am făcut rectificări pozitive. Asta evident că ne-a bucurat. Ne-a plasat în situația de a investi atât pentru partea de funcționare a bugetului, dar mai ales pentru partea de dezvoltare. Cred că se poate accepta această secțiune, că ne-a bucurat o rectificare pozitivă. Pentru că ne-a oferit ocazia să adăugăm plus valoare patrimoniului comunei. Este vorba de o rectificare care nu este spectaculoasă în valoare absolută, este vorba de 6.000 de lei, care ne-am propus să utilizăm la un obiectiv de investiție pe care îl deliberăm în continuare, și anume realizarea unui sistem de monitorizare video la sediul administrației locale și exact pentru locul unde ne aflăm, Casa Comunei, cu cele trei instituții componente. Biblioteca publică, Camerul Cultural și muzeul pe care îl avem. Fost o dorință mai veche, noi am mai discutat așa informal, pentru că avem foarte, foarte multe priorități, mai ales pe zona de infrastructură. O perioadă de timp nu am avut disponibilități din partea veniturilor. Am avut un precedent. Noi am mai alocat bani pentru un asemenea sistem de monitorizare, pentru mai bună gestionare a patrimoniului. Și aici am folosit acest argument la școală. Am văzut cum s-a realizat. Doamna consilier Grigori, care este și directoarea școlii de la ne poate împărtăși din beneficiile vizibile. Ocazional am mai discutat cu firme de profil care au propus, mă rog, sau mi-au propus ca un donator de credit să ne realizeze asemenea investiții de o anvergură mai costisitoare, drept să spun. Lucrurile sunt mai complicate când ești în spațiu public și trebuie să utilizezi o infrastructură care nu s-a aparține. Mă refer la stâlpii orului, așa mai departe, costurile depășeau la un moment dat un miliard. Evident, având alte priorități, n-a fost posibil. Acum avem o firmă, zic eu, bună și nu foarte scump, din potrivă. Am zis că putem realiza dincolo de alte priorități și pur și simplu din experiența statelor
civilizate. Întâmplător am ascultat niște comentarii care spuneau, de exemplu, în Olanda sau în țările mai civilizate, dincolo de factorul educațional care a contribuit la printr-un comportament civic adecvat. Ei spuneau, de exemplu, că s-au rezolvat infracționalitatea prin monitorizare video. Și am ajuns, evident, la aceeași concluzii, chiar urmărind de monitor comportamentul elevilor de la școală. Este un sistem care produce în mod sigur și un impact psihologic. Cei care se știu urmărit se comportă diferit decât într-o situație de totală libertate. Inclusiv personalul angajat, am înțeles acest lucru. Și sper să obținem aceleași rezultate, deocamdată pe zona locațiilor amintite. Pentru că noi aveam ceva probleme, nu grave, atât pe spațiul public, atâta cât îl avem, zona parcării de la sediul cât și în această zonă. Va fi interesant să urmărim beneficiile și poate pe viitor să extindem aceste lucruri. Totodată consider că este o măsură care cert, va îmbunătăți liniștea și siguranța publică. Este și una din atributele de care răspund personal împreună cu ajutorul dumneavoastră. Și mai ales nu este costisitoare. Deocamdată atât. O să dau citire și proiectului de rectificare. La primul articol propun să se aprobe rectificarea bugetul local pentru 2015, primărire de venituri la teren extravilan cu suma de 6.000 lei la secțiunea dezvoltare, atât la partea de venit cât și la partea de cheltuieli, conform situației anexe ce face parte integrantă de prezenta hotărâri. Articolul 2-lea, care ține de cutumă, primarul comunei și contabilul primăriei vor duce la îndeplinire prevederile prezenței hotărâri. Probabil tot la comisia numărul 1. Da, așa de spus. Da? Deci, noi în ședința de ieri, pe comisii, că acest proiect a fost avizat favorabil, datorită faptului că era necesar și benefic pentru comunitatea de pe pentru primarie, cât și casa. Mulțumesc, domnul primar. Mulțumesc, domnul președinte de comisie. Domnul și doamnă consilier, vă rog că era comun, dacă ești la acest punct. Da, vă rog, domnule. Și domnilor, din ceea ce a fost domnul primar, este binevenită această investiție privind monitorizarea video a două imobile care fac parte de patrimoniul localității noastre. Casa Pomului și imobilul Consiliului Local. Având în vedere și conjunctura din momentul de față, ce se petrece în Europa și evenimentele care sunt ceva mai în țară, este binevenit această idee. Vă mulțumesc pentru. Vă mulțumesc și eu, domnul. Trece la punctul 3. Puteam să vădăm? Nu vădați să vădăm și vădăm. Cu privire la acest hotărâre, deci e vorba de monitorizarea spațiului primăriei, al Consiliului Local și că n-ar fi fost bine acum, cu ocazia asta, să instalăm și sistem de alarmă de infracțiune la Casa Pomului. Că, în primul rând, cred că ne obligă legea. Avem muzeu și bibliotecă, unde sunt vorba de calculatoare și sustentante pentru poți. Și eu zic că ar fi fost bine să vorbim cu firma asta și la un sistem de care este. Da, atât am văzut. Da, mulțumesc. Mai sunt o zi,
Da, da, da. Ca să fim în dialog și, într-adevăr, să aibă finalitate. Este o propunere bună, o propunere corectă. Asta presupune o altă rectificare. Să vedem niște oferte, într-adevăr. Așa e. Am putea securita mai bine în corporarea noastră. Partea exterioară, ok? Avem contractul cu ei, dar la primării și exterior. Da, da, da. Vedem, într-adevăr, ce pot. Pentru că noi o să mai avem, în mod sigur, o rectificare și termină pentru luna noiembrie. Am reținut ca idei. Da, cine este pentru? Eu l-am anticipat în prima iertată pe domnul președinte și în orice considere accepte ideea. Pentru că am analizat ce, prin bunăvoința dumneavoastră, a fost aprobată rectificarea și am explicat pentru care proiect de investiție. Rugămintea să inversăm un pic ca să respectăm logica lucrurilor. Am aprobat 3.000 de lei pe partea financiară. Să trecem totuși la aprobarea documentației tehnico-economice. Că după aia avem lista de investiții. Dar deci tot trecem la punctul 4. După aia, după aia, punctul 3. Revenim, da. Da. Deci punctul 4, voi trebuie prin aprobarea documentației tehnico-economice pe obiectivul de investiții. Total este 7.000 de euro majoritare în sediul conjuntului local și ca așa cum e potrivit, și acolo nu se va. Da, îmi vine ușor, nu vreau să ocup timpul neapărat cu lucruri care au fost deja prezentate. Când am vorbit despre rectificare, am expus și subiectul pentru care se face rectificarea, respectiv această investiție. Nu rămâne decât să dau cedere proiectului de hotărâre. La primul articol propun să se aprobe documentația tehnico-economică pentru obiectivul de investiții, supraveghere, video, primărie și supraveghere, video, bibliotecă, comunam de Zăbacău, cu valoare totală a investiției de 6.000 lei. Articolul al doilea conține următoarea finanțare. Obiectivul prevăzut la articolul se va face din bugetul poate bogdănești în conformitate cu prevederile legale în vigoare. Articolul al treilea, după aprobare primarul comunei și doamna Răcăuțeanu Romelia, consideră în aparatul de specialitate al primarului comunei Bogdănești, vor duce la îndeplinire hotărârea. Articolul al patrulea, care este și ultimul, secretarul comunei, domnul Vasile Munțeu, va comunica hotărârea compartimentului financiar contabilitate, primarul comunei Bogdănești și instituție privită în județul Bacău. Atât. Vă mulțumesc, doar de cuvânt, din partea Consiliului Dar în acest subiect legat de președinte, normal, cum am analizat pe voi, aveți. Vă mulțumesc. Înscrieri la cuvânt, partea domnului consilier și doamna consilier. Da, s-o punem la vot pentru aprobare. Cine este pentru? Abținere împotrivă, vă mulțumesc. Trece la punctul 3, mai departe. Și la punctul 5. 3. Da, revenim la proiectul de hotărâre cu privire la modificarea listei de investiții pentru anul 2015, inițiat de domnul primar. Vă rog, domnul. Odată ce am
fondurile destinate pentru închiriile investite, în mod firesc, conform legislate în vigoare, trebuie să ne completăm lista de investiții cu ceea ce am aflat anterior. O să dau citire. Proiectul la primul articol, propus să se aborde completarea listei de investiții a Comunei Bogdan în județul Bacău, pe anul 2015, cu obiectivul supraveghere video primăriei și supraveghere video biblioteca Casa Comunei în județul Bacău, în sumă de 6.000 lei. Articolul al doilea, după aprobarea primarul Comunei și doamna Răzăuțeană Lomenea, consiliere la aparatul de specialitate al primarului, cu răzută în antreprenerie, hotărârea și ultimul articol. După aprobare, secretarul Comunei, domnul Consiliu Vasile, va comunica hotărârea primarului Comunei Bogdănești, compartimentul financiar, contabilitate și instituție prefectului de județul Bacău. Astfel că, doamna, cu observația către doamna contabil, s-a dat de textul, ideile rămân cele care sunt conținute. Nu produc efectul care să denatureze litera și spiritul legii sau votul consiliului. Asta este mulțumesc. Vă mulțumesc, domnule primar. Partea președintelui comisiei. Vă rugăm, domnule. Deci, despre angajarea acesta să dea necesare ochi două șara necesare pentru acest proiect avizare. Ca atare mai am avizat ședința de comisie. Mulțumesc. Vă mulțumesc, domnule președinte. Îmi scrie la cuvânt pe pagina acestui subiect. Bun, supunem la vot. Cine este pentru? Abținere împotrivă. Vă mulțumesc. Trecem la punctul 5. Proiect de hotărâre privind modificarea hotărârii Consiliului Local numărul 41 din 10-12-2014 privind aprobarea impozitelor și taxelor locale pentru anul 2015. Inițiator, domnul primar. Vă rog, domnul primar, la scurt. Când am primit ordinea de zi, am lăsat o rog pentru proiect de hotărâre. Am spus că are legătură cu o hotărâre de anul trecut, prin care se stabileau impozitele și taxele locale. Este și ca urmare a auditului realizat de Camera de Conturi Bacău, care a stabilit, deci ne-a demonstrat că trebuie să facem o corectură la hotărârea în baza căruia au fost plătite taxe și impozite la bugetul local. Și anume avem o problemă cu terenurile din intravilan, altă categorie decât cu construcții. Aici codul fiscal prevedea o zonificare a localității. În aprobarea hotărârii respective, noi eram obligați pe textul legii stricto sensus, pentru că am aprobat o singură zonă, să aceasta să fie zona A. Asta se și dorește prin acest proiect de hotărâre, care sunt convins că va fi adoptat, pentru că unei lege nu-i tocmeal. Atât deocamdată. O să dau citire. Proiectul de hotărâre. Deci, propun să se modifice hotărârea Consiliului Local numărul 41 din 10-12-2014 privind stabilirea impozitelor și taxelor locale pentru anul 2015, după cum urmează. E vorba de modificarea conținutului articolului 7 din hotărârea anotată, alineatul 4, care va avea un cuprins adecvat din impozit sau taxa pe terenul amplasat în intravilan, orice altă categorie decât cea terenul de construcție, va fi pentru zona A.
Atât, mulțumesc. Vă mulțumesc. Raportul final al curții de cont. Așa se obișnuiește, nu a venit în capul o altă problemă, pun întrebarea, că nu încă nu m-am lămurit. Deci, să nu am fost la zona C și trecem la zona intravilană. E pe 2015. Impozitul pentru 2015 s-a încasat deja. Da. Cum o să fac să calculez? Întreb, nu știu, o să mă întreb și pe cetățeni. Cum facem acum? Noi facem o nouă impozitare, diferența care trebuie și întrebăm. Nu mai e diferența, nu știu. Nu mai e diferența? Nu mai e diferența, dar sunt din mici, totuși sunt mari. Bun. Dar nu știu, sunt de 57 de lei, 5 milioane. Și astea până când trebuie să plătim sau cum? Până la sfârșitul anului? Nu știu, cum soamnele, dar în general am plătit nimeni chiar tot până la sfârșitul anului și încasează. Care nu încasează, rămâne la mare. Următor. Și pentru anul următor o să dea penalități? Penalități scrieți, dar... Da, nu mi se pare corect. Nu vinici și penalități poate fi. Dar e diferent de sumă, dar nu corect, pentru că asta a fost o greșeală noastră. Și noi punem penalități cetățeanului care au fost de bună credință, o plătit la timp, se trezește că acum iar ia penalități. Nu știu, nu. Eu personal nu... Nu votez acest proiect de hotărâre, mi se pare cum e corect, adică... Deci mă mai pun în casă să plătească, nu am și penalități, pentru că mai am fost nimic. Da, atâta. Vă mulțumesc, domnule. Eu am o intervenție. Da, mă rog, o memorie, dacă nu merg. Da, da, da. E o perioadă cu bonus până la 31 martie. Și din octombrie, ultimul trimestru, se percep și ceva fără la impozitare. Acum, cei care nu au plătit și plătesc la sfârșitul anului, vor primi penalități și la penalitățile care le vor casa, le vor achita, nu? Deci, plățile se fac în două. Calculatorul trebuie să-și... Deci, el își face treaba, dacă cine a plătit până la 31 martie, e bună așa, cota lui, care l-a plătit, pentru că nu pe rămășiță. Da, și crezi penalități, dar partea mea... Vă rămân la cazul mea personal. Eu am echipat pentru penalități. Înseamnă că voi figura cu rămășiță pe anul 2015. Deci, plătesc. Fără discuții. Da? Da, mulțumesc. Vă mulțumesc. Altcineva? Altcineva? Domnul consilier? Domnul primar, da, da, da. Trebuie să-i facă un determinat, dar nu determinat, dar vreau să am un dialog sincer cu domnul consilierul Lasă. Dacă mă ține registra ședința de azi, mai nu ai cuvântul pe tema asta? Da, bineînțeles. Bun, bravo. Apoi, altă probleme. Dar să voi să vă dau răspuns. Nu știu cu care vreau. Eu și la ședința trecută, când nu contează că este registrat, am vorbit și la ședința trecută și sunt păreri. Și terminat n-am chemat-o. Eu, probabil, nu mă aruncați. Domnul Cotilar, că vrea să vă spunem la finalul intervenției mele. Păi, dar nu. Puneți problema că dacă vrei televiziunea, eu vă pun... Eu am pus ca să-i părerea. Eu v-am respectat. Și eu vă spun. Puneți la finalul intervenției. Rugămintea, deci, eu am convingerea certă că dacă nu se filma, nu v-aș spune. Și spun și de ce. Pentru că am greșit cu toții, dar... Păi eu n-am zis că am greșit cu toți, dar zic că azi de zic că am greșit cu toții. Și nu-i corect să pune pe anități, asta am zis. Deci, e bucurime, dar asta nu mă întâlnesc în cuvântul. Prima dată a greșit
turistă care o regătat textul lui, ce să-i fac, să împușcăm. Nu, n-am zis de aia. După aia am greșit eu și mi-asum răspunderea că am mers pe mâna ei. Nu pot să mă împurc singur. Eventual aștept campania electorală. Mai departe... Și după aia ați găsit toți consilierii că ați votat și nici nu puteați vota. Și nici nu puteați, nimeni în mod normal nu are pretenția că un consilier vine să voteze dacă și impozitele. În cunoștință de cauză, 100% pe codul fiscal. Sunt niște sume, sume derizorii de recuperat câteva milioane, pur și simplu. Și asta putem realiza, putem remedia situația, ne obligă și legea și așa mai departe. În mod normal, de la Curtea de Conturi așteptăm decizia. Există proces verbal de constatare, în care e trecut într-adevăr și Consiliul Local, că nu trebuia să aprobe, inclusiv greșeala dumneavoastră. Repet, pornind de la jurist, trecând de la greșeala primarului ca inițiator, îmi asum răspunderea și tot împreună 3-4 milioane, în mod sigur o să le recuperăm. N-are rost să vorbim în pre-campanie, să dăm vina neapărat pe genul. Trebuie să ne asumăm răspunderea toți. Sute de lei. Milioane pe domnul Grigore, da? Vă rog, puteți lua cuvântul și așa mai departe. Deci noi am greșit, noi trebuie să o scoatem la capăt. Vreți că sunt niște sume minore, pur și simplu. Atât de cam dat. Dacă mai nu punem la vot, cine este pentru abținere impozită, trecem la punctul 6. Proiect de hotărâre cu privire la planului de ocupare a funcțiilor publice pentru funcționarii publici din aparatul de specialitate al primarului Comunei Botănești, județul Bacău, pentru anul 2015. Inițiator, domnul primar. Vă rog, domnul primar. Fiind un comentariu mai abstract, îți dau câteva expunere de motive la acestui de hotărâre, care se intitulează aprobarea planului de ocupare a funcției publice din aparatul de specialitate al primarului Comunei Botănești de Subacău pentru anul 2015, deci anul în curs. Având în vedere prevederile legale, mai precis din legea 1889 republicată privind statutul funcționarilor publici și modificările și completările ulterioare, ordinul, este vorba de un ordin de ministru, numărul 7660 din 2007, privind aprobarea instrucțiunilor pentru elaborarea planului de ocupare a punctelor publice, solicit Consiliul Local adoptarea proiectului de hotărâre în următoarea formă. Aprobarea planului de ocupare a funcțiilor publice din aparatul de specialitate al primarului Comunei Bucănești pentru anul 2015, conform anexei care face parte integrant din prezentul proiect de hotărâre. Articolul al doilea, după aprobare, hotărârea urmează să fie dusă la îndeplinire de doamna Toma Biorica, referent de resurse umane în aparatul de specialitate al primarului Comunei Bucănești. Și ultimul articol, al treilea, adică după aprobarea, secretarul Comunei, domnul Andrei Vasile, va comunica hotărârea primarului Comunei Bucănești, doamna Toma Biorica, instituție prefectului de Bacău și Agenția Națională a Funcționarilor Publici. Practic, se realizează într-o accepțiune mai ușor de înțeles, un fel de, la nivel de minister, probabil, sau la nivel de guvern, depinde cine va opera cu aceste informații, o inventariere a funcțiilor publice în dinamica lor, în evoluția lor. Aș dori chiar pentru deplina lămurirea dumneavoastră să fiu completat de domnul secretar, care e șef de compartiment, eventual de doamna Toma. Deci, din punctul meu de vedere, este o chestiune de statistică la care ne obligă legislația în vigoare. Atât. Comisia rămâne cu 3 ședințe. Mulțumesc.
a studiat proiectul de hotărâre și nu au fost obiecțiuni, s-a votat în unanimitate în mod favorabil. Vă mulțumesc. Gracias.